La 3, Cristina, ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Ce vizualizezi? E ok, este și ea în spațiu. Mhm, Pleasă mai multă energie. mhm. Cum o vizualizezi? Ce te impresionează? Ce ți aruncă în vizualizare, în primul rând? Ok, are în spate, nu e spatele, nu e în spațiul nostru, e entitatea Arhonu, dar este în spatele spațiului. Sunt mai multe energii stagnante pe lângă ea, fluctuante. Avem, mm, avem acordul de la ea, Mhm. numai care e supărată partea subliminală. E supărată pe ea? Da, supărată pe ea, pe minte, pe lume, e și obosită. Obosită să experimenteze. Să experimenteze fără careva rezultate așteptate? Da, dar ea e menținută de un păianjen mare făcut cu cocon, cumva, de jur împrejur și nu-l vede, că nu se poate mișca, ea pur și simplu crede că e refuzul ei de a experimenta, dar este indus. Cristina, mergi la 3, pe linie temporară, la distanța de o săptămână în trecut. 1, 2, 3. Vizualizează încă o dată câmpul ei. Mai este cineva? Da, mai este arhonul, dar nu e în cocon, e liber spațiu. Vine soarele, se bucură cumva de soare, are aerul necesar pe lângă materia necesară de desfășurare. S-a prins cumva pe măsură ce s-a apropiat ziua de astăzi, s-a împletit în ațele respective. Mhm. Și mai ales acum că azi s-a panicat și Avonul și Paianjenul s-a panicat. S-au Și panicat. da, și fac asta de fiecare dată când ea ia prin surprindere cu acțiune, o îmbrobodesc în felul ăsta, o împletesc ca să nu mai acționeze, să nu pot să perceapă, să o blocheze. Acest păianjen a apărut pe parcursul acestei săptămâni? Da, este chemată de Arhon. Este cu conlucrare. Da, A mai, periodic. a mai avut periodic. Înseamnă că Mm, a mai avut așa Da, instrucțiuni. da. Bine, Cristina, scanează la 3 mai întâi frecvența reprezentanților lumilor întunecate inferioare. 1, 2, 3. Ok, ca tot ce a avut ea de când e pe planeta asta, nu acum în spațiu, are 8864 de Încarn entități, de entități. entități, da, cu Mhm. care au lucrat. În viața asta sunt două în momentul ăsta. O mai schimbat, o mai lucrat cu cealaltă sesiune pe ea. Alte entități. O Mai, sărit mai linia. poți vizualiza ce entități au fost și dacă au fost Ok. legate cu Arhonul.
Puțin. Nu avea legături tare mari. Erau alți arhoni dracu reptilieni. Văd patru că erau în viața asta pe cealaltă linie. Mhm. Bine, destină la 3, înghețăm timpul și spațiu, nimeni nu se mișcă, 1, 2, 3. Mergem la prima ei întâlnire, când se formează această punte de legătură energetică dintre Carmen și Arhonul. 1, 2, 3. Ok, acum 3 vieți în urmă, într-o sâmbătă la amiază, ok, se plimba și-a văzut-o în momentul în care s-a plimbat. Numai că nu era un acord, nu a avut acord, au văzut-o din depărtare, atunci au întâlnit-o. Abia în viața asta au început să intre la ea în câmp. Atunci ne-am dus în trecut, Mhm, atunci au avut primul contact. mhm. Care a fost magnetismul de atracție a Arhonului către Carmen în acel moment inițial? Ok, era foarte virtuoasă, era ca o fecioară, era orientată spre biserică, spre virtuți, spre grație. Îi plăcea cum se ruga. Îi plăcea că nu gândea. Era un canal deschis, o energie pură. Putea primi lumina în timp ce se ruga. Putea să dea mai departe lumina în timp ce se ruga. Adică era nu doar cu absorbitul, cât era și cu iluminat, da? Ea, Mhm, da. ce anume era atractiv, însă și algoritmul ei de... E un vas bun pentru arhoni. Ia. Mhm, Sunt unii care pot să înfurie și atunci sunt buni pentru dracu reptilieni. Ea mhm, este un canal bun pentru arhoni prin metoda de a lumina. Primești lumină, aducă din ea, poți să o transferi prin rugăciune către canalul lui Iahve. Poți să-i se extragă energie pură. poate, ei pot extrage careva spectru din această... Da, energie mult o dă cu grație, o dă cu bunăvoință ea, Mhm, fiindcă iubește, vrea să ajute pe cei de lângă, mhm. Și e ceea ce deschisă. se valorifică de Iahve se valorifică de Arhoni, da? Mhm. Da. În această încarnare, care a fost momentul de punte? Care este... E ca și cum o văzut-o și o trecut-o într-o agentă pentru el care vrea să o aibă, că i-ar folosi. Mai departe în viața asta i-a venit oportunitatea, din cauza că el încă avea secvența ei de coduri. Avea încă dubii, vreau să zică, da? La ce te referi, Dobby? Dacă, adică pe parcurs, s-a convins abia acum că Nu, este... deci nu, acum nu a putut intra până acum în câmpul ei din cauza că erau ceilalți. Abia Mhm, acum, după mhm, ce au lucrat în această viață, după ce au lucrat cu în cealaltă sesiune de hipnoză, ea s-a eliberat. Deci s-a eliberat și a început el să vină și să mhm. facă, să ia locul celuilalt arhon.
celorlalți, de fapt, că na, tot ce au eliberat. Locul sfânt nu poate fi lăsat fără atenție, da? Da. Uh, Cristina, ce probleme a început să primească această conexiune cu Arhonul? Ok, mai întâi te rog, ridică-mă. La 3 mărim nivelul energetic și vibrație până la maximum posibil. 1, 2, 3. Tot, fără, mă băga și pe mine într-un coc. Mm. Ok, percepția ei este limitată de coconul ăsta care se înfășoară pe lângă ea. Cristina, am pus pauză și am înghețat. Din Da, ce cauză și-a permis cel cu 6 picioare? mai sunt. Mai sunt. Da, La 3 chemăm pe toți în față. 1, 2, 3. ok, era un sistem, încă sunt trei. Cred că e Îmi momentul când spui, între ei se leagă. La mhm, 3, ei între ei se blochează. 1, 2, 3. ok, Așa. bun. Așa, ai întrebat ceva. Care sunt problemele provocate de această conexiune? Ok, o izolează total. O izolează în simțuri, nu se mai poate conecta la ceilalți, la nimeni, nici măcar la ea. O eliberează, o stoarce de tot, de toată simțirea, de toată percepția ei. O întoarce dinăuntru pe dos, așa, dinăuntru în afară și ia tot. Nu-i rămâne nici măcar învățătura, experiența. Pur și simplu o folosesc ca pe un canal deschis. La tot Mhm. ce intră. E ca și cum și înainte ceilalți la fel o foloseau. Deci el nu a schimbat nimic acum. Nu a schimbat nimic, a pur și simplu a înlocuit tot sistemul care era citit în câmpurile ei. Ce sistem era folosit pe ea și el pur și simplu l-a acționat pe sistemul folosit și Nu a folosește în fost, continuare. nu a fost conștientizat existența sistemului de către ea? Da, nu, Din ce nu a cauză? fost. Nu Vine a fost. informația ca și cum ar trebui trei vieți să proceseze câtă informație are ca să facă, să-i fi făcut tot sistemul ăsta. Adică ea e un cumul, un total a tot ce este de când s-o desprins din sine. Mhm. Și ar trebui trei vieți ca să proceseze felul ei de a fi. Sau un portal de experimentare. Mhm. Asta am vrut să sugerez. Întreabă, își dorește o, un portal pentru a primi experiențele. Ea își dorește, dar își dorește mai întâi de toate să fie eliberată de ce o ține. Eu o țin de mână acum, o Da. mergem peste tot, dar ea în continuare este legată de picioare Din ce și cauze este? are Mhm. ca un Mhm. venin pe ea înăuntru Mhm. amorțit. Cristina, care este frecvența legămintelor acestor funii sau acestor -350. -350? Aplic la 3 un șoc frecvențional de +350. 1, 2, 3, 1.
2, 3, 1, 2, 3. Ce se Ok. întâmplă? S-a dezlegat la ambele picioare, levitează și ea, Mhm. e fericită. Și parcă s-a dezlegat și de la cap, în felul ăsta. Adică Uh, nu mai are, poate să gândească. Care este frecvența veninului care l-au introdus pentru a o amorți mental, probabil? Am venit nano, e de 660 minus. Bine, aplică aceeași șoc prevențional, dar de frecvența 6 plus 660. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. S-a efectuat neutralizarea? Da, au ieșit un cub de fier din ea. Da, Cristina, la 3, deschide un flux din frecvența absolută peste ea. 1, 2, 3. Se purifică de toate resturile, de toate energiile negative. ok. Așa. Acum, la 3, deschide un portal experimental pentru Carmen, unde va putea aplica toate cunoștințele pe care le are sau de care ea le are sau nu le are suficient. Cristina? Da, da, mă auzi? Da, da, nu le are suficient cunoștințele sau nu le are experiențele suficiente pentru a conștientiza sistemul. Nu le are suficient, nu a fost, nu a privit din punctul ăsta de vedere ca Mhm, și cum ar avea nevoie de ele, mhm, încât să nu mai fie împiedicată, gen să-și mhm, crească nivelul de conștientizare pe domeniul ăsta. mhm. Bine, la 3 poate intra în portal 1, 2, 3, activizez lucrul acestui portal la 3, 1, 2, 3, voi număra de la 1 la 5 timp în care, dar cât timp are nevoie, Cristina? Număr până la 5, la 318, vezi? 318, 318. Bine, 1, 2, 3, 4, 5, poate la 3 să iasă din portal, 1, 2, 3, cum se simte? Se simte mai sigur? Da, e mai întreagă. Adică nu dacă erau 3 vieți, era minim. Așa a experimentat fiecare aspect Mhm, l-a desfăcut, cumva. mhm. Ea se simte mai bine. Își dorește activizat această experiență pe linia ei temporală. Da, Bine, o activizăm la 3, 1, 2, 3, sincronizăm aceste experiențe pe linia ei temporală în trecut, viitor și prezent. 1, 2, 3. La 3 ok. suntem aici și acum. 1, 2, 3. Vizualizează care este situația din Ok, ea e câmpul ei. mult mai din câmpul ei. Na, ceilalți sunt încă înghețați, i-au căpătat discernământul necesar încă să comande singură. Mhm. Bine, la 3 dezghețăm totul. 1, 2, 3. Ce se întâmplă? Ceilalți cam tac că au văzut schimbarea, sprinși cu mânța în sac Mhm. și acum sta practic și așteaptă verdictul. Se uită la Verdict, ea. Veredictul ei. Și care Mhm. este verdictul ei? În sursă, să iardă. Să iardă, să-i trimită în sursă. Îi decrează în sursă. Uh, Cristina, câtă energie a fost capturată de la ea?
Ok, fiindcă are sistemul totul deschis de la ceilalți, Mhm, poți să accesezi de unde au avut ceilalți înainte contractul. Poți să ducă pe toată mhm, mhm, mhm. Bine, direcția. Cristina, la 3 mergem împreună cu ea până la momentul accesării, adică pe linia temporală, până la momentul accesării a celorlalți, până ai cunoaște. 1, 2, 3, o vizualizezi. Da, în Spania în 880. Mhm. Ok, era femeie și aici, era parte din nobilime, facea parte din nobilime. Uh, a intrat cineva din casa ei la putere, la conducere, religie. Conducea papa, cineva din casa ei a devenit papă. Și atunci fiecare au primit arhoni, au primit entități. Zestre. Da, pentru ea practic a fost un schimb de contracte, s-o terminat cu alții și a început cu Mhm. cei noi. Ca să Cristina, primească și bani, foarte mulți mhm. bani. Cristina, mergem la 3 mai, Ok? mai înainte, la momentul preîncarnal a ei, în acea încarnare, 1, 2, 3, o Ok? vizualizezi. Este ținută de o entitate, este ținută în brațe și adormită, îi cântă, leagă de noapte bună. Această entitate are careva Da, legătură cu ea și astăzi? nu, nu, o mai întâlnit-o într-adevăr pe la bunica, de care ne vorbea ea, are contract dar nu se bagă peste altul. Adică, odată ce a dat contractul mai departe, o stat la locul ei. Mhm. Cristina, găsește momentul potrivit pentru a o contacta fără sau la 3 îngheți această entitate. Mhm. 1, 2, 3. Ok, etatea și proiecta niște umbre pe tavan în memorie, cumva, în subconștient, a unor evenimente în timp ce cânta. Ok, o ieșit din fașă, ca și cum e sferă, acum se Mhm. trezește și se uită la tot ce se întâmplă, se uită la noi, se uită la entitate. Carmen o poate accesa, o poate atinge, o poate accesa pentru a fi depistată frecvența de proprii, Da, ca frecvență de rudenie. ea se recunoaște ca ea. Mhm. Carmen îi poate transmite informația despre toată informația care o deține acum, cu toate evenimentele care s-au întâmplat, Da, sunt acceptate. da, sunt acceptate datele, sunt preluate. Mhm, O trezește și pe ea, o împuternicește, practic, mhm. toată informația. E revoltată pe tot sistemul de aici. Începe ea să acceseze tot ce i-a fost uitat, tot ce a fost cântat Mhm. de la o parte. Și recapătă Ok, prin își devine experiențe foarte acces. mare. Ea, Mhm. o sferă foarte mare. Își dorește activizarea tuturor cunoștințelor, experiențelor pe linia ei temporară. Da, A 3 o face 1, 2, 3, sincronizează toate aceste schimbări prin linia ei temporară în trecut, prezent, viitor. 1, 2, 3.
Ok, e mult mai clar, au ieșit la suprafață Mhm. totul din adâncuri. Ei face, e ca și cum ar fi un braț, ar fi un braț dintr-un sine mai mare care activează aici. Așează pe linia temporară momentul când ea, pe vechea linie temporară, a fost atacată de careva entități. Mai este acel eveniment. Nu, nu că e ca și cum noi cei de acum și cu ceilalți am format încă o linie și Mhm. deasupra la cealaltă și putem să o suprapunem, Sub, dar trebuie supra, să o se extragă energia. mhm. Nu, Cristina, la 3 formeza un filtru din materie absolută, 1, 2, 3, între aceste două linii temporare. Nu, între linia veche temporară și ea. Și la 3, extrage de pe linia temporară veche toată energia ei care se filtrează și vine spre ea. 1, 2, 3. ok. Mhm. Își dorește și experiențele, Eu zic că altele nu-mi doresc cele împătate, îndrumate. oricum sunt niște experiențe, sunt niște cunoștințe. Da, adică ca informație le ia. Mhm. Bine. La 3 le poate extrage. 1, 2, 3. Dorește să dizolvăm această linie veche temporară? Da, Da. La 3 deschide un portal. 1, 2, 3. O poate arunca în acest portal la 3. 1, 2, 3. Închidem portalul. 1, 2, 3. La 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. Cum o vizualizezi? ok, ia-i bine acum. Mhm. Arhonul. Noi nici Arcono, noi nici asta păianjenul. Mhm. Liber, suntem într-o spațiu, o sală foarte mare, liberă. Cristina, Se simte ca și cum încă macină informația unde a fost amprenta lor, este o amprentă energetică pură, nu stagnantă, nu amprentată pe minus, pur și simplu se procesează, există ca și cum noțiunea că ar fi fost acolo cândva. Cristina, la 3 Da, deschid un flux din frecvența absolutului peste Cristina. 1, 2, 3. Se peste spală mine. peste Carmen. Mai ierți, mai ierți. Primesc și eu. Nu te supăra, ești și în gând și pe limbă la mine. Și în inimă tot, ca să știi. Așa, deschidem acest flux peste Carmen. 1, 2, 3. Toate amprentele, toate urmele energetice negative se spală și energetizează câmpul ei. Așa. Da, Acum te deconectezi la această frecvență. 1, 2, 3. Acum scanează frecvența dezincarnaților la 3, 1, 2, 3. o fost înainte, acum sunt zero. Mhm. Bine, te conectează la această frecvență. 1, 2, 3. Acum scanează frecvența tuturor loviturilor magice, tuturor influențelor magice, tuturor formelor de gândiri negative programate în programe magice negative. 1, 2, 3.
Nu ca în program magic, am scanat și au apărut astea inițieri. Inițieri. Da, da, ele erau ca pâlpâiinde, îmi Active. apăreau. Da, le activa și dezactiva ea. Adică nu erau energizate că nu le folosea. Cristina. Au fost eliminate la un moment dat și acum activate din nou. Cristina. Da. Carmen conștientizează că aceste inițieri cu sunt careva programe magice. Da, de entități. Ea știe că să ai entităților programele, sistemele, ca și cum accepti inițierea, experimentarea cu o entitate prin prisma lor. Atunci ea nu era conștientă, dorea cunoaștere. Acum este conștientă. Își Adică dorește aceste inițieri să le păstreze. nu știe sigur dacă este de folos să iasă de aici, de pe planeta asta, atunci da, dacă nu este de folos, atunci nu. Ea vrea să iasă de pe planetă și vrea tool-urile necesare ca să plece uneltele. Cristina întreabă pe Carmen dacă nu are dorința de a experimenta și fără aceste inițieri, a emula viața fără inițieri într-un portal experimental pentru ea. Da, e curios. E curioasă. Bine. La 3 deschide un portal experimental pentru ea. 1, 2, 3. Portalul este programat pentru experiențele fără de inițieri pentru ea. La 3 poate să intre în portalul 1, 2, 3. Activezi acest portal 1, 2, 3. Cât timp are nevoie pentru obținerea experiențelor? 17. 17. Număr de la 1 la 5 timp în care se va decurge obținerea acestor experiențe timp de 17 încarnări. 1, 2, 3, 4, 5. La 3 poate să iasă din portalul 1, 2, 3. Are careva Ok. soluție care e mai bună cu sau fără inițieri? Da, se conectează la sinele ei și pleacă prin sinele ei. De pe planetă o soluție mai bună de aici și de aici Mhm, decât prin mhm, sistemele astea să ascensioneze să urce mhm, nivelele prin... mhm. Oricum, ea a înțeles că dacă s-au scanat în frecvența influențelor magice, este o magie și este Da, necesar o magie camuflată, dar oricum e magie. Bine. da. Cristina, la 3, mergem cu Carmen înainte de prima ei inițiere. 1, 2, 3. Așa, I-am ieșit în multivers, ne-am dus pe alte linii. pe alte Da, linii. da. Erau ca și cum activi ele din cauza că spun te. Se deschide momentul în care ea se gândește să deschid punțile. Mhm. Da, Cristina, caut un moment pe linia temporară unde toate acestea se unesc într-un singur punct. La 3, 1, 2, 3, ok. există. Mhm. O vizualizezi pe Carmen? Într-un singur punct, adică în Da, care erau da, toate active. toate active, da, ca să le Da, putem ieri, pe ziua de ieri, toate Mhm, erau active. mhm. Foarte bine. Transmitem, Carmen își poate transmite ei
informația, experiențele de astăzi Da. sau din experiențe care le deține. Le conștientizează, își dorește să le accepte. Noi le împinge înapoi și spune că nu, fă tu asta de acolo. Adică de aici, din ziua de astăzi. Nu vrea să le facă ea cealaltă de ieri. Vrea cea de astăzi să le facă. Ce o blochează? Ok, păi linia de ieri este împreună cu păianjenul, deja are format la Mhm, picioare mhm, și nu are conștientizare, adică își dă drumul, dar pur și simplu, nu știu, e ca și cum azi are tot ce trebuie să mhm. facă. Bine, bine. Cristina, care este frecvența liniei temporare a ei? Frecvența principală, cea de... Ok, pe generale, Da, ea stă pe 355 bine. și urcă în anumite momente de pe 480. Mhm. Cristina, la 3, activizez toate experiențele, toate cunoștințele de astăzi pe care le ține Carmen, le aplic ca frecvență care le poartă aceste experiențe de 355 și aplic pe linia temporară a ei 1, 2, 3, 1, 2, 3, ridic amplituda la maxim 1, 2, 3, 1, 2, 3, ridic frecvența până la 480 și aplic 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, Ok, experiențele s-au deplasat spre Carmen, cea de ieri. da, e ca și cum s-a distrus tot sistemul, toți pereții. Mhm, A rămas doar energia care era comparționalizată în felul ăla. mhm, mhm. Bine, bine, la 3 suntem aici acum. 1, 2, 3. Deconectează de la frecvența loviturilor magice. Așa, acum scanează frecvența tuturor chipurilor, implantelor, convertorilor de energie. 1, 2, 3. Da, adică mai are în cap un, a primit o lovitură de la o entitate, de la Păianjen, mai acum mult, mult, mult timp. Din ce Și cauză s-a menținut această lovitură? Nu s-a... e chip, i-a fost dată, lovitura s-a cicatrizat, s-a dus energetic, nu mai este nicio amprentă, Mhm, dar a rămas o bucată de chip, ca și cum ar fi o bucată de lamă în cap. Nu este, e neutră ca energie. din cauza aceea nu a fost depistată, dar nu a fost... Da, da, Cristina, la 3, eu o extrag. 1, da, 2, 3, așa. La 3, deschid un flux din frecvența absolutului peste Carmen. 1, 2, 3, se cicatrizează și da, se energetizează tot câmpul ei. Mhm, așa. Te conectează de la această frecvență la 3. 1, 2, 3. da. Acum
Cristina, scanează toate frecvența tuturor entităților parazite astrale fără inteligență, sub formă de larve sau alți parazite astrale. 1, 2, 3. Avea înainte, acum nu are. Mhm. Foarte bine. Așa, deconectează la această frecvență la 3. 1, 2, 3. Cristina, la 3 scanează fiecare ceacră, începând cu prima. 1, 2, 3. Care este procentul de la 1 la 100 În care activ? sunt în ordine active. Da. De la 1 la 7. Ok, prima e 78, a doua e 83, a treia 58 fluctuează, se duce până la 90 și depinde cum folosește autoritatea. Pe urmă, a patra, 4, 48, 58, 68, steză, alandala toate. Mhm, mhm, mhm. Cristina, care este cauza? Ea acest procentaj s-a schimbat pe parcursul dintre ultima sesiune și sesiunea de astăzi? Sau așa a fost procentul? Vine răspunsul că da, a fost de la ultima sesiune până acum, dar e cauzată de ea, de felul ei de a înțelege. Faptul că nu simțea, cumva, acum, în momentul de față, are setările, chiar dacă nu a Mhm, lucrat pe linie, are setările de la început, de Alandala. mhm, Ea nu înțelegea pe din afară, nu ajungeau emoțiile pe din afară, toate se opreau înăuntru și era o calibrare înăuntru ca să iasă la suprafață, să explodeze, să împingă, cumva, se forja motorul fiind nu putea toate chakrele. să-și administreze energiile interne, da? Mhm, Nu lucrau sincronizat, nu lucrau da, că n-avea pe unde armonios. să iasă, să explodeze, adică să se exprime, s- să exprime, să vorbească, să simtă, să-și Mhm, permită. mhm, mhm, mhm. Nu era o logică formată. Este capabil acum să sincronizeze? Deci că da, Bine, la 3 sincronizăm toate energiile chakrelor. 1, 2, 3. La 3 deschid un flux din frecvența absolută care curge peste câmpul ei, alimentează fiecare chakră cu anumită energie, caracteristică acestei chakre. 1, 2, 3. da, s-a întins așa energia de sus până în jos Mhm, și mhm. fiecare ceacră, ca un disc, a început să se echilibreze și să se oprească exact acolo unde ar trebui să fie foarte echilibrată, energizată, La 3, funcțională. încă o dată, sincronizăm energiile chakrelor. 1, 2, 3. S-au schimbat cifrele. Da, aveam 100, era și 100, 100, 100, ok, 100 toate, toate, bune, și frumoase. Cristina, scanează starea de conștientizare pe care o avea karma la începutul acestei sesiuni, de la 1 la 10, în scara de 1 la 10 și care este starea la momentul
de acum. 1, 2, 3. Ok, avea destul de mare, 38. Și acum de la 84 și se duce în sus. Bine, Cristina, Da. care este starea blocajului de la începutul sesiunii și până în momentul de acum? Mai există blocaje? Nu, nu mai este niciun cocon, niciun string. De fapt are atașamente ca stringuri. Idei, preconcepții, astea ar fi blocajele de acum. Bine, și erau, dar le-au menținut. Din ce cauză le-au menționat? Și le dorește în continuare? Să le înțeleagă își dorește. Deci e totul lumină până în punctul ăsta. Aici are o bubiță, ca să zic așa. Suferința din viața asta nu o înțelege. Deci trebuie să mai intre în ea. Ea tot vrea să plece. Ar fi puțin un chin pentru ea să revină în corp. Cristina, Da. mergem la 3, la momentul preincarnal în această încarnație a lui Carmen. 1, 2, 3. Observă momentul când ea, cine e în mână ei planul de încarnare? Îi, Ea, dar știi pe ce? S-a dus pe o platformă, pe o navă extraterestră, pe piramidă și a plonjat de pe nava aia. Nu a putut să intre fiindcă nu are contract. S-a dus numai la baza ei și a plonjat în noapte către un corp ca să-l iei. Ea și l-a luat, că și-a schimbat linia acum. Mhm. Și în felul ăsta au venit, după ce am lucrat tot. Unde este scris singurătatea ei? Unde este prescrisă? Ok, la bază, la picioare, dar și în frunte. Um, ok, nu are contract și o pus ea. Și-o pus ea din ce cauză? Este legat cu altă încarnare? Da. Pe o Legătura. parte, Pe o parte, ea nu vrea să aibă nicio legământ, jurământ, atașament cu nimeni, dar programele sociale îi spun că ar trebui să fie atașată, ar trebui să aibă familie, ar trebui să aibă multe lucruri pe care ea nu le are și îi creează suferință. Ea vrea să se detașeze de corpul ăsta, nu să se atașeze. Deci lucrează contra mintea Mhm. și programul social. Cristina, mergi la momentul acela, din acea încarnare, unde ea își pune programul ăsta, unde acceptă programul de singurătate. La 3, 1, 2, 3. Nu, am lucrat pe linia ei și acum în viața asta le identific. Mhm. Scanează mentalul, unde este acest program de singurătate. 1, 2, 3.
Aici așa. Și cumva din cap se duce în picioare ca să pășească singur. Mhm, mhm. Picioarele care poartă. Întreabă pe Carmen. Este comod așa cu așa program? E foarte convenient. Ok. Nu, nu știu ce să fac cu astea, cu emoțiile. Tot stă și uită în spate ca în niște stringuri de emoții. Mm, Până acum nu le simțea din cauza că erau tot felul de entități care îi luau simțurile. Acum le simte, stringurile. Cristina, întreabă pe Carmen. Își dorește să emuleze într-un portal experimental viața într-un cuplu pentru a înțelege ce este mai bine, a trăi în cuplu sau în singurătate. Da, dorește să vadă. Mhm. Bine, la 3 deschide un portal experimental pentru Carmen, unde va putea experimenta viața în cuplu, în tot spectrul lui de frumusețe, de fericire, de Mhm. 1, 2, 3, așa. Poate la 3 să intre în acest portal 1, 2, 3, activezi la 3 acest portal 1, 2, 3. Cât timp are nevoie pentru a primi experiența? Ok, 380 pe toate, și cu copii și fără și Mhm, tot mhm. spectrul. Toate variantele, da? Toate. Da, Bine. Număr de la 1 la 5, timp în care va experimenta Carmen timp de 380 de încarnări. 1, 2, 3, 4, 5. Poate să iasă din portal la 3, 1, 2, 3. Care este părerea ei? Care este experiența? A fost bună? A fost importantă pentru ea? ok, și din portal s-a așezat așa cum asta se gândește. Deci că e bine și cu am învățat foarte multe, mai multe decât am învățat cu toate entitățile, ci dar tot cred că e necesar o fel de detașare înainte de a ieși. Tot nu e bine să am atașament, indiferent că am lângă mine familie sau nu, pot să fac lucrul ăsta și fără. Nu e bine atașamentul, cumva atașamentul din interior. Își dorește Să fie. să-și experimenteze și modalitatea de detașare la ieșire. Da, Bine. La 3, deschid un portal experimental pentru Carmen. 1, 2, 3, unde va experimenta modalitățile de detașare la plecarea ei. Activizez acest portal 1, 2, 3. Poate să intre în portalul 1, 2, 3. De cât timp are nevoie de a experimenta? 80. 80. Număr de la 1 la 5, timp în care Carmen va experimenta timp de 80 de încarnări. 1, 2, 3, 4, 5. Poate ieși din portal la 3, 1, 2, 3, așa, care Ok, i-a plăcut, da. își Spune. dorește păstrarea acestei experiențe. Da, e entuziasmată de detașare. Mhm. Bine. La 3, activizăm aceste experiențe pe linia de timp a lui Carmen. 1, 2, 3.
Sincronizăm aceste experiențe pe linia temporară în trecut, prezent și viitor. 1, 2, 3. Ok. S-a făcut așa ca o autostradă pentru bicicletă, foarte curată, foarte smooth, numai Întreabă, bună. întreabă pe Carmen, își dorește o relație? Da, îmi doresc, Mhm, zice. mhm. Da, așa o să am. Nu a fost scopul meu, dar pot să mă bucur de o Nu ai relație. scop, dar o dorință este, nu? Da, e plăcut să ai pe cineva. Unde mai pâcă îți poți și blocaje financiare înlătura, nu? Depinde ce alegi, zice, da, Păi totul e în mâinile ei, nu? da. Observă, mai are ceva emoțional, mental, blocaje? Ok, deci iau corpul sexual. E ok, emoțional. E în regulă, ok. Mental? Corpul mental e ok și în regulă și aici. Are toate programele, toate experimentările în portale. Este ok. Cristina a participat la multe cursuri, a făcut multe terapii, dar nu a progresat mult. Dar Cum se era simte? ținută. Nu mai există nicio noțiune. Noi am schimbat linia. Era ținută de acel cocon Mhm. și era extrasă toată informația, energia, toată cunoașterea de arhon. De asta nici nu putea să prindă nimic de ea. Putea să accepte orice sistem, orice inițiere. um, Era doar suprascriere de date, împărțea la mai mulți energia. Carmen, la vârsta de 18 ani, i s-a umflat un picior, piciorul stâng, de la genunchi în jos. Observă, scanează corpul fizic. Așa. Mai are ceva care Pe- poate provoca fizicului? Numai dacă unești cele două linii, adică linii cunoaștere, dacă practic ea cunoașterea, amintirea pe care o are acum, Mhm, creează o altă linie, dar doar mhm, cât să mhm, conțină acea mhm. informație și o unește pe cea de acum și o grupează ca un parazit, încât Mhm, să o mhm. influențeze. Ea nu. Întreabă pe Carmen, își dorește acea amintire proastă din trecut? Unde Zice că este? nu-și dorește nicio amintire vreau asta din trecut. În felul ăsta, parazit nu Păi, dorește. să-și interzică amintirile proaste din trecut. Ok, ea amintea și scutură așa ca o pălărie de toate amintirile care nu are nevoie. Ok, merge și în corp, ea emoțional, unde sunt acolo puse stocate, chiar dacă nu sunt accesate, le scoate. Deci că nu vreau să mai amintesc. Sunt în regulă, îmi sunt indiferente, nu le accesez. Observă, mai are tendința de a-și mări greutatea A da ca să cunoască, pentru cunoaștere, pentru cunoaștere. Ce vrea ea să de cunoască? adunare de date. Ce fel de date? Păi, înainte era că nu putea să rețină nicio informație din cauza că erau toate Mhm. luate. Acum o să simte fiecare informație pe care și o să gen
pune stop, ca și cum atunci când mănânci, simte că se satură imediat, Mhm, tocmai din mhm, cauza că nu mai are niciun blocaj. mhm, mhm. O, mai are durere în tălpi? Ok, vine informația că da, dar eu văd că nu. În sensul că are percepția că ar fi durere, mintea trimite Mhm. mesaje care avea durere, dar nu este. Iar sunt amintiri proaste? E un program de algoritm învățat să simtă. De acum programează ea să simtă. Mhm, mhm. Dar dificultăți cu încălțămintea? Toate fac parte din același program. Cum zic, programele astea nu ies la scanări ca și cum ar fi nebenefice, din cauza că sunt făcute sub un impuls să învețe ceva, chiar dacă sunt făcute de entități sau de ea, deci indiferent de cine ar fi făcute, e un sistem să realizeze ceva. Prin urmare, la scanare ar fi benefic program, nu nebenefic. Acum e doar ea ține cât de mult le acceptă. Trebuie doar conștientizate și acum le are ca conștientizare. Ce decizie? Afară cu ele. Ce face? Afară cu ele, zice. Afară cu ele. Da. Bravo. Așteaptă să număr până la 3 sau o face singură? Bine, fac eu. Ok. Număr până la 3. Mai întâi deschid un portal. 1, 2, 3. Și la 3 le poate arunca un portal. 1, 2, 3. Închid portalul. 1, Da. 2, 3. Ok. Bun. Nu mai știu. Scanează mentalul. Este acolo vreun program de lene? Chiar mi-e interesant și mie dacă am așa ceva. Peste, cum zic, tot creierul este făcut ca să primească tot felul de program. Că să activi sau nu să activi, dacă este codul înăuntru Mhm, carcasei, mhm. diferă. Este cod de da. Dar este ceva benefic? În general, lenia este benefică? O venetă bănuiesc că ar fi benefică. Că ar fi, dar nu e Da, benefică. în sensul că atunci când ești mulțumit cu viața ta, toate bine, toate echilibrate, nu ai lene. Mhm. Fiindcă faci automat din dragoste, din iubire, din tot ce mai bun lucrurile. Lenea apare ca procrastinare în momentul în care ești obosit, în care ai ceva, te anunță că nu funcționează bine, uită-te peste tot sistemul, de asta e benefic Cristina, programul de lene. Da, la 3 îți da. vine rezultatul după scanarea. Această sesiune va mai aduce lene pentru Carmen? Se va activiza această programă? 1, 2, 3. O duce ea singură. Noi ține de sesiune sau nu de sesiune. Uh, Poți să o dezactivezi și să o activezi cât de câte ori dorește. Ea își creează și prezentul Da, și viitorul, nu? da. E atât de ușor, de, pur și simplu, de apăsat, de făcut click, de a da o comandă Mhm. și de a face acțiunea. Bine. Ok, ea o luat Lena de acolo, o dizolvat-o, Mhm. Foarte bine. o Cristina. scoate și Mhm. încăpățânarea. Încăpățânarea. Ok, au mai scos aroganța, avuția.
Ok, pune discernământ peste, în acele compartimente, lumina și iubire, pune opusul, echivalent opus. Spune. Cine fumează? Carmen sau, sau cineva fumează prin Carmen? A cui îi Ambele, plă... ambele a- erau. A cui e plăcerea? Mhm. Ambele. Mai domină această plăcere la Carmen? Deci că numai dacă aleg să continui, da. Și ea ce alege? Ok, așa cumva ca o dublură, ca și cum ia un tapet de pe ea și îl face așa sol, sol, sol. Și din plămâși, din minte, pune pe urmă lumină în tot corpul, îl vindecă, trimite lumină, scoți programul fumatele, pune respingere de țigări, nu mai trebuie, sunt perfect așa cum sunt, sănătoasă, îmi gestionez emoțiile altfel, simt altfel, acum nu mai am acele blocaje, ok, și mai trimite lumină peste minte și o iubește, își pune iubire. Bun, în felul ăsta au pus ea în gură. Carmen doarme mult, dar doarme fragmentat de când este la menopauză. Este vreo... Era entiș cu... Nu, entitățile erau, Mhm, mhm, mhm. o țineau de, um, față de simțurile ei despărțită. Dar sunt lucruri pe care poți să le iei în fizic, suplimente, care să îmbunătățească și starea, toate mineralele. Cristina, Mhm. la 3 vizualizezi arborele genealogic al Carmen. Unu, 2, 3. Ce este cu familia ei? Mama, tata, sora, bunica din partea mamei, Cassandra, bunicul din partea tatei. Nu-i cunoaște numele. Dacă îl vizualizezi tu, îi poți spune. Ceva cu T, M, T, M și T are. Matei? Nu, pare mai degrabă tătară, mai origine otomană, mai degrabă pare ca, ca energie. Are foarte multă energie stagnantă blocată, are foarte multe reziduri, are o energie foarte grea pe arbore. Sunt puține rămurele luminoase, Mhm. sunt multe calme. E foarte multe calme, mai ales acum aici între ai săi e negru, negru, negru. Nu sunt nuanțe maronii. Între ai săi, între ramuri, da? Mhm. Cine a sămănat rău între ramuri? Care este cauza ezoterică? Ok, draco-reptilienii, în cazul familiei, ei sunt divină. Eu pus în programe acum foarte multe de
plată. Ca să, da, de ei între ei să prindă ciudă, cumva până acum eu pus în situații că au fost război, au fost foamete, cauze Mhm. exterioare. Acum cauza ar fi ei între ei să prindă tot felul de ciude, lupte, karme să le plătească. Dacă vrei să mai detaliezi într-un fel sau altul, doar Cristina, asta văd, da. mhm, voi face un experiment Mhm, personal. Mă apropii la 3 de arborele genealogic. Voi scana toată situația, mhm, apoi voi efectua un antidot împotriva acestor programe la 3. 1, 2, 3 și la 3 formez antidotul. 1, 2, 3. Eu un vas mare, plasez acest substanță obținută în acest vas și torn apă peste el. 1, 2, 3. Amestec bine și torn acest vas cu apă la rădăcina arborului genealogic. La 3. 1, 2, 3. Activizez la 3 această soluție în toate ramurile, în toată tulpina și ramurile arborului genealogic. 1, 2, 3. Ce se petrece? S-a luminat totul s-a devenit energizat, l-ai purificat cu totul, practic. Și toate, toți strămoșii au devenit luminoși și frumoși și simt din viața în care sunt ei, gen atunci pe linie, activi, prezenți, binecuvântări, ca și cum eu atins ceva extraordinar, au revelații. Cristina, Da, la 3, ia un pahar da, cu apă. așa, 1, 2, 3. Acoperă acest pahar cu ambele mâini ok. și voi forma un vaccin. În sfârșit, un vaccin pozitiv împotriva tuturor programelor negative care vor fi încercate să le introducă de către dracul reptilieni. 1, 2, 3. Desemenea, acest pahar cu această vaccină la rădăcina acestui arbore. 1, 2, 3. Și activizez această vaccină în arbore. 1, 2, 3. Așa. Ok, pe arbore nu se întâmplă, nu îi se întâmplă lui nimic. Ca și cum nu mai poți să activezi dracul reptilieni, da, asta se întâmplă, adică stau departe paraziții. Dar asta nu înseamnă că îi scutește de karme, de neam, de... Păi, sunt experiențele deja a lor. Da, fiecare contract e destul de complicat, detaliat. Doar o parte s-a făcut curat, să zic așa. Observă ramul lui Carmen. Ok, e un auriu închis în momentul de față, deci nu mai sunt nuanțele alea de negru. Auriu închis. Oricum, sunt niște probleme care nu sunt ale lui Carmen, nu? Da, da. Și nu este în... Lecțiile, experiențele altora. Da.
doar ce acestea sunt doar din punctul ei de vedere, din prisma ei, ce a afectat-o pe ea. Culoarea asta și toate programele care s-au dus, s-au putut de la ea, că noi lucrăm de la ea, avem acordul ei. Observă care este acum relația ei cu mama ei. Sunt O careva. spart ziduri, niște ziduri de Mhm. sticlă Există, există noduri karmice din partea mamei. din Le partea mamei. ține, da. Le ține în căpățânare să fie plătite. Este din partea lui Carmen nu există. Nu, Bine, la 3 o chemăm pe mama lui Carmen în fața ei. 1, 2, 3. Urmez din materia absolutului un filtru energetic între Carmen și mama ei. 1, 2, 3. da, La 3, Carmen își recheamă toată informația, toată energia ei de la mama ei. 1, 2, 3, care se filtrează și se întoarce la ea. Așa. da, La 3, aruncă acest filtru într-un portal pe care îl deschid. 1, 2, 3. 1, 2, 3 am închis. Acum, Carmen expediază către mama ei toate energiile, toate programele care sunt înscrise. 1, 2, 3. da, se transferă. Mhm. Observă, mai sunt acele noduri karmice pe care mama le ține față de Carmen. Da, ea e să în anumite programe. Le ține periodic de acum. Le lasă jos, are momente de luciditate, nu are, Mhm, tot așa, mhm. cum în funcție de impulsurile din exterior. Care este procentajul diminuării? Ok, poate să aibă momente în care doar 4%, aproape Aproape să mai zero. fie, da, și undeva între 43 o să cere încă o dinamică din trecut între ele, din partea mamei. E legat de conștientizările mamei? Da. Da, da, Putem efectua ceva? nu. Mhm. Sunt doar... Bine. La 3 și-a rămas bun de la mama ei și poate pleca. 1, 2, 3. La 3 se prezintă în fața ei tatăl, bunicul din partea tatei, Ok, pe bunica toți. și sora, da, toți. 1, 2, 3. La Ok, au 3 venit toți, da? formez un filtru comun pentru toți, din materie absolută. 1, 2, 3 între ei. Și după algoritmul care a fost efectuat cu mama, activizez programul de schimb de energetic dintre Carmen și toți acei din fața ei. 1, 2, 3. Ok, da, e științează pe tot ce-a făcut. Mhm, mhm, Da, au venit la ea înapoi toată energia. mhm. Cum s-a schimbat atitudinea lor față de Carmen și invers? Unii dintre ei sunt foarte fericiți. Chiar așteptau Mhm, să fie luată, că simțeau ei prea copleșiți de energia ei mhm. pe care au investit-o.
simt mult mai lejeri, degajați, detașați, gata să experimenteze din nou cu ea. Mhm. Bine, la 3, Carmen formează câte o sferă energetică pentru fiecare din ei, inclusiv mama ei. 1, 2, 3. Le informează cu toată informația din această sesiune. De Mhm. asemenea, informează cu dragoste, bucurie, cu pace, cu mulțumiri în partea ei, că poate alături de ei să experimenteze și le mâne fiecare din ei, 1, 2, 3, Ok, da, la dată mhm, fiecare. așa. La 3 își poate lua rămas bun de la fiecare și fiecare se poate retrage, 1, 2, 3, așa. Da, Carmen completat. ne spune despre terapie care a efectuată cu o persoană în care avea mare încredere. Observă, la Ce 3, anume? Adică ce să spună mai concret? această terapie a fost, ce a fost această terapie? A fost o terapie adevărată sau o pseudoterapie? O terapie atât că se poate lucra într-un sistem 83% funcțional după care după un timp vine o interferare din partea unui arhon. Control mental, Da. magie, Um, ritualuri? um, manipularea energiei Mhm. în diverse, depinde de persoană, reacționează diferit cumva de la persoană terapia asta. În ea, cum este primită, ținut și credințe are, mm, dar interfața arhonică, pe urmă, la un moment dat, după ce se instalează terapia, e interfața Mhm. arhonică. Cristina, la 3 mergem împreună până la acel moment când ea acceptă această terapie. 1, 2, 3. Mergem pe linia trecută, e nu mai e valabil, să știi. A, nu mai este valabil, da? Nu, nu, nu. Mhm. Foarte bine, foarte bine. Așa. Bine. Trecem la cei doi pisoi, băieți frați, pe care Carmen i-a luat în 2023. Așa. Ce s-a întâmplat cu unul dintre ei, nu? Da. Ce s-a întâmplat cu unul care l-a pierdut pe Boris, unul din ei Boris? Observă la 3 ce se întâmplă cu Boris, cum se pierde și din ce cauză se pierde. 1, 2, 3 A fost luat. a fost luat. Da, călcat, bătut, e o persoadă mai sadică. Avea entitate pe ea, persoana respectivă. Era într-un fel sau altul legat această entitate de Carmen pentru a o disturba psihologic, mental, Da, emoțional. vecin, e cineva din perimetrul ei. Da, pisica era, pisoiul era foarte bun, arăta foarte bine, luminos, benefic, tânăr, sănătos. Pentru entitate îi stârnea ciudă faptul În că putea să fie atât de bine, de sănătos. ce rol a avut acest pisoi asupra?
Nu Carmen. Îi cocrea cu el. Era Cocrea. un, da, suflet, o parte subliminală care a venit să experimenteze aici cu ea pentru ea. Care este impactul acestei pierderi asupra Ale ei? era foarte mare. Noi am schimbat acum, am Mhm. tăiat și legăturile, el avea stringurile, are și experimentele în, experimentările în portale. Nu mai are suferință în ea în momentul de față. Mm, Dar da, pot să facă să-l ajute pe el. Ai împrăștiat acum în două părți ca parte subliminală, poți să îi dea conștientizare. Cristina, la 3 îl chemăm în fața noastră pe Boris. 1, 2, 3. Cum Ai, ce arată? dulce. Are avatarul are forma de felină. Mhm. Ai dulce tare, se mângâie, vine, Își dorește ceva de la... să experimenteze cu ea. să experimenteze cu ea. Ce anume vrea să experimenteze cu ea? Tot ca pisică sau cu copil. Chiar ca copil, nu? Da, da, ca pisică înclina mai mult. Mhm. Își vrea și fratele lui să fie alături? Mhm. Bine, la 3 îl chemăm și pe Goldie. 1, 2, 3. Cum arată? Sunt Bine, bucuroși. da, dar are tristețe pe el. Are amprente. Unde are, unde au tristețe? Are și Carmen tristețe legată de Nu mai Boris? are ea că a Mhm. lucrat. El are pe blăniță cumva, Mhm. prin tot conturul lui. E așa îmbrăcat într-o stare. Îmi permite să fac o purificare de tristețe? Da, da, Bine. cumva tu trebuie să-i plătești lui că la tine. Cumva că gen, Am vrut să-l mângâi, da. să-i transform. Nu eu scot, eu transform doar. În, El îți face o favor ție că îți permite să fii, să-l mângâi. bine, o să-l Da? mângâi de 3 ori și o să-i rămân dator de câte ori și cu ce. Bine, la 3 îl mângâi, scot tristețea. 1, 2, 3. Eu transform în bucurie. În bucurie. Și eu întorc înapoi la 3. 1, 2, 3. Așa. La 3 o să deschid un portal experimental pentru doi episodi, pentru stăpâna lor, pentru prietena lor, nu stăpână, prietena lor. Vor Da. experimenta o prietenie destoinică cu toate spectrele cele mai fericite. Mhm. 1, 2, 3. Activizați acest portal și îi invit să intre toți 3 în portal. 1, 2, 3. Așa. Cât timp au nevoie împreună să petreacă în portal pentru experimentare? 13 vieți. 13 vieți. Voi număra de la 1 la 5, timp în care voi experimenta timp de 13 încarnări. 1, 2, 3, 4, 5. Pot ieși din acest portal la 3, 1, 2, 3. Își doresc toți să-și activizeze aceste experiențe pe liniile lor temporale. Da, asta Goldie e deja bărbat, e pisică bărbat, felinoid. E Mhm. pe două picioare îmbrăcat în bărbat, blugi negri, geacă roșie. Și celălalt este încă în felin, dar s-a transformat într-o panteră. Mm.
Bine, este și Carmen, fericită, care o Da, panteră neagră. E neagră sau ce culori? da, negră. Bine, la 3 activizăm aceste experiențe prin fiecărui din ei. 1, 2, 3. Sincronizăm aceste pe toată linia temporară în trecut, prezent, viitor. 1, 2, 3. Acum la 3 își pot lua rămas bun, toți Da, fericiți. asta o lânge pe ea. Față spune că ne vedem. Nu mai vin în viața asta, cum voiam să vin până acum. Îmi distort ce a făcut acum în portal. Mhm, mhm, O așteaptă la ieșire, ca să mhm, plece în univers, să călătorească împreună. mhm. Minunat, minunat. Bine, la 3 i-au rămas bun și pot pleca. 1, 2, 3. Mm, ok. În 2012, Carmen a lucrat cu un oarecare care s-a cunoscut unde a ajuns pentru un curs Așa. și a spus că știe că se știu din alte vieți, fără alte detalii. Într-adevăr, este așa. Da, da. Este așa, dar s-a întâlnit cu ea în alte vieți în Egipt. El era un crocodil. Entitatea era o femeie în templu și tot inițiat, tot în subordinea lui era. Ea, i-a făcut o baie la un moment dat cu apă, noaptea, în o inițiere de unor preotesi, ca să nu mai aibă nimic de a face cu lumea de afară, să treacă vălul, să treacă de partea cealaltă. Trebuia să fie un fel de cercetătoare și un vas a mesajelor. Mă Mai, auzi? Da. da, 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 mai este ceva despre viața lor în comun, experiențele lor în comun. Au fost intense pentru ea, că au cunoscut multe până la finalul de viață, au cunoscut destul de multe. Nu au avut neapărat o relație apropiată, fiindcă el făcea lucrul ăsta pentru toate, dar a fost un punct marcant pentru ea de cauza că accesa lumii de dincolo. Avea el în subordine sute de astfel de fete. Na, la un moment dat, unele dintre ele treceau și prin patul lui. Ea o sta mai departe. Sunt careva moduri karmice între ea și el? Au existat, nu mai sunt. Nu mai sunt. Mm-mm. Călătoria împreună în Egipt, ce a fost? O amintire inițiatică a ceea ce a fost. Din Unor ce, forțe dincolo. din ce cauză nu i-a comunicat despre acele vieți împreună? Nu au vrut. Au vrut pe ea să acceseze și să... El a avut și el o parte, un acces, ca și cum are acces la o cameră din trecut. Nu la mai Mhm, multe, nu la mhm, toată mhm. linia. Plus că ar fi trebuit să dezvăluie cine e el și ce a făcut el în viața aia, cum să dezvăluie că e crocodil și îmi făcea alte lucruri. Da, nu și-o dorit aceste dezvăluiri să le efectueze, da? Da, nu au dorit. Mai sunt legături sau nu mai sunt cu el?
Numai dacă se duce pe alte linii și creează din... În Dacă momentul de te... față nu sunt. Mhm. Bine. Carmen spune că a lucrat cu pendulul ebraic. Nu mai are inițierea. Dar ce anume să mă uit? Ea întreabă dacă este benefic acest lucru cu acest pendul sau dacă i-a Pentru fost ea? benefic pentru ea. Nu, înainte nu. Acum, în momentul de față, dacă l-ar folosi, ar fi undeva la 83-86% benefic, fiindcă și-ar răspunde ea. Mhm. Partea subliminală și-ar răspunde în alte entități, dar e un sistem ușor de acaparat entități. Pendulul, ansa, Mhm. sunt Mhm. ușor coruptibile. Da, ok. Mai ea scrie că a renunțat să mai meargă la biserică. Mai are careva legături pe care Nu, nu nu le mai are. nu mai are. Mhm. Mm-mm. Familia ei are, într-adevăr, dar nu. Uite, acum că tot ai spus, tot o pune așa ca și cum ar pune col de hârtie, unde ar trebui să vină rugăciunile altora, el oprește, le pune stop. Sunt ca niște palme așa, nu, coale de hârtie, nu, nu accept. Ca niște talismane din Asia, când a spus și împotriva rugăciunilor, cumva. Pune. Bine. Cristina, la 3 spune să formeze o sferă energetică din frecvență absolută în mâna ei. 1, 2, 3. Informează această sferă cu rezultatele sesiunii de astăzi. Da? O informează de asemenea cu dragoste, cu bucurie, cu pace. Și la 3 o expediază către toți cei ce o înconjoară. 1, 2, 3. Ok, e dat în multivers, o trimis la toată Mhm. lumea. Și în viitor, la toți cei care o să interacționeze. Cristina, mergi Da. la 3 în plină temporală a lui Carmen, la jumate de an. 1, 2, 3. Cum o vezi pe Carmen? Ok, e primăvară, încă îmbrăcată grosuț, iese pe afară, îi place să plimbi mult, își găsește alte metode prin care să gestioneze tot ce se întâmplă intern, o procesat totul, deja e stabilă și a intrat într-un ritm, într-un flux de a deține controlul total pe viață, fără nicio entitate, fără nicio corupere, fără ajutorul nimănui. Este în singurătate. Nu are acasă pe cineva care o așteaptă, Cred că care se vede, dar acum ea e la plimbare și permută singur timpul ei pentru ea. mhm, mhm. Cred că nu este un pisoi, doar Nu e un bărbat. să fie sănătos, să fie fericiți. Bine. Cristina, la 3 suntem aici acum. 1, 2, 3.